Lasă dragostea să vorbească. Să spună: mulțumesc că m-ai invitat în căminul tău primitor. Ceea ce îți voi arăta îl va face uimitor. Vei fi surprins de cât de intuitiv și silențios este. Nu observi că gătește. Te va încânta cum Thermomix face gătitul distractiv și cum preparatele au succes garantat. Bucuria gătitului nu are vârstă, este pentru toți și ne aduce împreună la masă, oferind momente de neuitat. Hai să vezi cum cel mai bun Thermomix de până acum îți schimbă viața. Și pe a ta, și pe a ta. Thermomix like never before. The all-new TM7.